25 martie, am fost convocat pentru astăzi de ședință ordinară. Din cei 15 consilieri locali sunt prezenți 11. Absentează motivat de neaprobat, să vedem ce documente aduc, domnul Gabriel Viorel, domnul Drilea, domnul Manuel Victor și domnul Cuțiu. Fiind prezentă majoritatea dintre dumneavoastră, ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. În primul rând, vreau să-mi cer scuze pentru spațiul neadecvat. Asta e, suntem în renovare. Sala, am forțat noi cât am forțat, n-am putut să termin o sală mare, o să pun în parchetă. Aia o să, luna viitoare, să revenim la sala oficială, care să încapă și invitații și toți cei care vă spate cu la știință de conținut. Pe ordine de zi avem 10 proiecte de hotărâri. Două suplimente și puncte de vedere. Cine este pentru ordinea de zi? Având în vedere că domnul Manea Victor lipsește și era desemnat președinte de ședință, vă rog să faceți propuneri președinte și doar ședința. Domnul Bărlan, vă rog. Pe doamna Matei Laurențiu, propun. Nu, e rău să începem, se poate. Nu, la drăbătă este. Da, domnul Matei, cine este pentru? Realitate? Nu știu. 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 Păi să pun la vot. Dacă sunteți de acord, să începem cu punctul ultim, divers. Sunteți de acord? Ce-i bine? Suntem continuat după ea. Da. S-a ținut cineva împotrivă? Nu. Nu spune punctul divers. Cine să scrie la cuvânt? Să scrie la cuvânt. No, dar se cheamă. Aș vrea la diverse invitații. Întâi invitații și mai. Da, să vedem. Bun, păi nu, eu nu știu cine e. Da. Păi cine? Cine? Domnul Liviu. Domnul Liviu. Cum vorbiți? Ne-am plin. Continuă, domnule. Nu o probleme. O primul pic. Să nu atingi cu scaurile pe reții, că luna viitoare băgați iară. Mulțumim, domnule. Băgați iară reabilitare iară primăria. Dar nu vă puneți luna viitoare. Păi chiar, nu vedeți nici pe luna. Sunt improvizate. Mesele astea. E copacul pe picior. Dumneavoastră nu, decât un pic. Dar la dânsul e de la mine. Și la mine am făcut treaba asta, eu, domnule. Hai nu cu supărare, domnule. Nu mă supăr, dar văd că așa te trage unul de șeretul de altfel. Adică nu știu ce stăpul. Îmi cer scuze, îmi cer scuze. Eu personal am greșit, domnule. Hai, scuze-mă, da. Una a zis că, deci să mă, mi s-au primit 120 de lei la apă luna trecut, anul trecut și anul ăsta. Și a doua problemă, legătură cu fântâna de la... Avem fântână care funcționează 2 ani de zi. Am venit și am propus verbal. A zburat. A zis criză, a lăsat nici o ședință de consiliu. Dacă se poate rezolva și când se poate rezolva, trebuie să rezolva. Dacă cei care au fost până acum au făcut fântâna aia și noi nu suntem în stare să o menținem, trebuie să avem alte pretenții sau așa. Atât, da? Atât. Domnul Noastră, vreau să vă spun să vă rog? Sau urmă, sau acum ați spus. Acum, vă sunt timp. Da, corect, ce vreau să spun. Ca la mine. Pastirea, ce ca și la mine. Deci, banii vi s-au opresc într-o hotărâre a consiliului local. La propunerea primară. Corect. Pe motiv să nu oprim aparită. Au fost niște acumulări de... de la înființarea serviciului, până în prezent, cu care nu putea să mai înainteze, că s-au tăiat energie electrică și finanțele, era conturi blocate, tot închis. Și pe motivul că apa e 2,61 lei. Deci de asta vi s-au luat 120 de lei de plus. Iar vis-a-vis de fântâna care nu, am discutat... Dar tu ești la ridică. Păi conturul în condiție așa. Stați așa un pic. Deci ăștia ați contat, deci când s-a făcut noua firmă care a preluat de cât are 2 ani de zi? Nu este firmă,
Este serviciu în spate. S-a constatat. Câți, deci câți consumatori se descris abonamentul lor și cum de s-a ajuns la valoarea asta și cum s-au luat măsuri? Din cauza prețului. Care e prețul? Care este la... A zis că e vorba de consumă. De ce nu spuneți pierdere? Nu, păi e vorba de preț. Și poate fi pierdere. Păi pierdere și s-a luat măsuri cu pierdere. Bineînțeles. Concret, dacă vreți să spuneți. Și cei care n-au plătit, ce au plătit? Care n-au plătit? Debranșat, o să mergi să debranșezi, am fost la ei, o să pă la până. O să debranșezi, fii ca limba. Serviciu, cum? Aș vrea și viața, jumătatea la 6 luni. Cel puțin ne-a ajutat Domnul, 6 luni de zile, aveți o pierdere de astea. Nu mai trezim la sfârșit oamenii cu 600 de lei, în 3 luni de zile noi avem o pierdere X lei. O să vedeți, o să apară... Luăm și informăm ca să știe și oameni, nu trezim deodată cu... O să apară pe factura la fiecare luni. Da. Și în legătură cu citul ăsta, să fie cam des cititul ăsta al popularilor și chiar să cade chiar să facă metrilor. Mai des de o lună? Nu. Nu. Nu îl face la o lună, dar dacă vreți mai repede de o lună, îl face mai repede. Dar o lună, dar să fie, deci cu certuturi, deci cu... Nu sări. Dacă știam că este problema asta, îi chemăm cei la serviciuatul. Că este în subordinea consiliului local și în subordinea mea. Dar dacă vreți să răspunzi așa clar și pe ce fac ei, îi întrebăm pe ei. Dar eu nu am. Eu nu sunt la interogator. Da? Da. Deci dacă zice săptămâna asta vine pe o calitate acutare și citește acumete, trebuie să vină să le citească. Din ce știu eu, săptămâna asta sunt în copii și plină. Eu nu zic săptămâna asta. Ah. În general. Și ce faci în asta? Se trece prea mult din burt sumele astea care nu consumă. Și nu trebuie ce răspunzi. Mărai faci de arunc. Păi da, da, nu... Scris și gata, atât v-a solicitat. Păi stăm până mâine, cu fântână. Cu fântână. Am adresă, două adrese am făcut la pompier. Este o fântână în pompier care vrea domnul Liviu. Nu vreau, eu vreau. Oameni, nu să vine cu cererea, nu vine nimeni altcineva. Da. Știu care este până la Măriuță, acolo, la Popeni, pe ulița a doua, strada... Da. În fine, în fața lui... Dumnezeu să odinească bolul, dacă tu știi fiecare. Poate zic rău că-i părere. Strada Dacii. E o fântână acolo, făcută de cetățeni, acum ani de zile. E la 38 de metri, noi avem o pompă în dotare la primărie, dar nu o scoate decât până la 17 metri. Nu am cum să-l ajut, altfel fără pompă de la pompier. În situația cu incendiile din perioada asta, e a treia adresă care am făcut-o, am vorbit și comandul la Bacău, nu poate să-mi rupă mașinile și pompă sub nicio formă să vină să-mi curățim eu o fântână. Deci trebuie curățată sau ce? Da, să tragem cu pompă din ea, să, cu asta vor cetățenii să o curățăm. Dar nu... Deci am adresele, le pot apuci, le pot prezenta dacă... Cum? Subversibilul care trebuie? Păi, aia e. Altceva? Ce putem oferi? Avem speranță de luna viitoare, anul ăsta? În funcție de cum îmi dau cei de la ISU pompă cu care să pot să fac treaba asta, sunt speranțe, alte speranțe ce să vă spun. Am fost și de două luni de zile tot. Ziceți că... Păi eu nu v-am dat răspunsul, altceva ce vreți. Eu, domnule, eu cu ce am în dotare, nu pot să fac, a, pompa noastră, tragem încercat și la neagul cu lipsă, cu pompa care avem în dotare, la 17 metri, și la 20 ceva, la 17 metri trage, la 20 ceva de metri, nu pot să o curăț, nu scoate. Spuneți-mi, cu manualul spate curăță, nu am constat, deci nu manualul s-a făcut în zilea. Eu nu mi-asum să pun om să intre la 38 de metri în pământ, la o fântână făcută pe ei, dar cu... Păi manual a fost făcut, așa mi-a zis și... Dar eu am vorbit cu domnul... Domnule consilier, cu domnul Liviu eu vorbesc de 3 ori pe săptămână. Deci nu-i problem, ne întâlnim, vorbim, nu-i nicio... Dar eu nu mi-asum să pun om să intre în fântână aia. Nu pune dumneavoastră, poate găsești dumneavoastră, știi, eu dau cum să orice concurs. Plătiți la urmă. Da, nu legat. Nu ne-ați luat, luați-o concursul mersibil, mă plătesc și îți faceți asta. Să plătim. De ce? Dacă vreau să iau cu mineralul, mă plătesc? Da. Vreau să aveți bani, dar nu știu. Hai, lasă-mă. Nu mă luau cu avem bani. Mai aveți altceva? Vreți să-ți luați să-ți luați? Vreți să-ți luați?
Adresele de la ISU, ce să vă fac altceva? Am cerut ajutor de la toți studenții la ISU pentru pompă, altceva, ce să vă fac? Deci trebuie o pompă de putere. Da. Care are numai... Dar e o pompă, care, dar nu este de putere ca să scoată la 30 și la mine. Am înțeles. Să mi-a retransmit să adresele. Mai ales, dar mâine am vorbit ieri cu domnul Liviu. Mâine avem ședință, toți primarii sunteți chemați la ISU pe problemele care sunt. Și o să discut și eu pe mâine problema în ședință din nou. Dar... Numai că nu pot să fiu acolo instit cum sunteți dumneavoastră aici. Asta e diferența. Mai este ceva? Da. Domnul Danilă, domnul Sorin, Pigoli, domnul Francis. Deci, eu nu am nicio treabă. Eu sunt privitor. Bun, atunci dăm cuvânt domnul inginer Danilă, da? Da. Pascal, am venit cu două probleme. Prima problemă, că nu răspundeți la hârtiile care vi se trimit înregistrate. Au trecut 60-90 de zile. Și vreau ca să vă spun că nu trebuie neapărat să-mi răspundeți, să-mi rezolvați direct problema. Trebuie să răspundeți la orice interpelare a noastră sau la orice adresă. Noi am primit adresa dumneavoastră cu numărul 3, este registrată la noi și în termen de 60 de zile o să vă dăm răspuns solicitat. Noi nici măcar lucrul ăsta nu faceți, nici Consiliul și nici aparatul domnului primar. Și nici cei de la serviciu de apă. Asta ar fi o problemă. Deci, eu așa văd. Și așa este legal și normal, ca la adresele pe care un cetățean le face să primească totuși un răspuns. Chiar dacă nu este pozitiv sau nu este cel care... Dar totuși să primească o... Asta e un respect reciproc între administrația publică locală și cetățeni. În al doilea rând, am văzut că pe ordinea de zi aveți un proiect de hotărâre prin care referitor tot la apă. Prin care mențineți hotărârea 89 cu apa, datorită faptului că ea și-a făcut efectul juridic. Eu nu cred că este adevărat. Dacă îi luați dumneavoastră consilierii o hotărâre să dați 20 la fund unuia, după ce i-ați dat la fund, după aia spuneți că nu-i bine sau că e bine. Eu zic că nu-i bine. Dumneavoastră știați din ședința de Consiliu că eu am spus că voi deveni asupra hotărârii dumneavoastră încă de când ați hotărât această sumă pe care și Liviu a solicitat să-i demonstrați, dar nu i-ați demonstrat-o, nu i-ați spus nimica. Deci, ca și cum am vorbit așa, pe marginea șanțului. Problema cu apa nu se rezolvă așa cum credeți dumneavoastră, cu hotărârea dumneavoastră, cu două, trei hotărâri date așa la foc. Sau repede înainte. Că chiar așa ați făcut. Hotărârea de cu apa ați luat-o repede înainte. Ca să mergem în termene specifice acum ai noii generații. Deci trebuia întâi făcut o analiză mai clară a situației apei. Și tot bat din bapa în primul că se fură. Nu se fură, domnul primar, domnul consilier, nu se fură. Se consumă apă fără să fie plătită cu știrea sistemului. Vă spun eu. Sunt contuare care au fost schimbate de zeci de ori la anumiți consumatori, care n-au niciun proces verbal cu apometrul, cu citirea apometrului. Au venit, au solicitat schimbarea apometrului, au schimbat apometrul, nu știe nimeni cât a fost apometrul trecut, de unde am pornit apometrul nou. Mai sunt și aceste ajutoare pe care dumneavoastră, eu zic, chiar dacă poate greșesc, dar nu greșesc, având nevoie de ajutorul preoților, le dați voie să consume apă și canalizare fără să plătească, deși ei sunt, au avea de unde. Preotul normal, preotul vrea tot timpul, numai să ia. Dar de dat nu de niciodată. Dar dacă o parohie are apă și canalizare, trebuie să o plătească. Chiar dacă este pentru, dar nu pentru comunitate. Că la înmormântare, când practic închiriază casa praznicală și el primește niște bani, din banii ăia, să plătească apa. Dar face lucrări acolo, consumă apă. De ce o să eu plătesc eu? Nu, eu zic că nu este corect. Și așa, dumneavoastră consiliere, ați aprobat fonduri în exces. A fost biserica de la Pridare acoperită, ați mai dat încă un acoperiș, deși acoperișul era făcut de 2-3 ani. Nu văd cum ajutați comunitatea. Ajutați preoții, nu comunitatea. Pentru că preoții, la rândul lor, mai strâng bani de la comunitate.
Și atunci, hai domnule, să dăm tot, știți, era o vorbă, bagi grăsime în seu de oaie, cam așa ceva era. Deci eu spun că analiza trebuie făcută corect și după aia să luați o hotărâre. Vă doriți ca să vă duceți cu fișele de fundamentare mai departe la București, alea care le-ați aprobat dumneavoastră prin hotărârea 89. Nu este corect. Fișa nu este corect făcută. Am venit și v-am demonstrat și la serviciu că ne-ați înluat bani mai mult decât era în contract. Calculați, având preț pentru apă uzuală, calculați 75% sau dacă nu, calculați la total la apă potabilă și uzuală cele două tarife. Nu e adevărat. În contract este stipulat clar. Apa potabilă e cea care este dată de indexul apometrului și cu 2,58, iar apa uzuală este 75% din apa potabilă înmulțită cu 1,95. Și iată de că într-un an și jumătate mi-a luat 100 de lei în plus. De ce? Eu am făcut notificări, am primit notificări, n-am primit niciun răspuns. Cred că o să ajungem în instanță, pentru că eu am spus, nu este o sumă mare, 100 de lei. Până la urmă, e implicat toată, dar vreau să fiu respectat. Avem o înțelegere, un contract între două părți și vreau ca acestea să fie respectate. Mai mult de atât, ați hotărât prin hotărârea dumneavoastră să luați acești bani. De ce măcar n-ați făcut un act adițional la contracte? Ca să stea în picioare. După ce făceați actul adițional, după aceea dumneavoastră puteați ca să veniți să ne luați banii aia, așa, 120 de lei. Nu s-a făcut nici lucrul ăsta. Eu nu înțeleg cum gândiți. Dar mai mult de atât, având în vedere că am venit de atâtea ori și am discutat și spuneți da, da, toți, da, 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 dar mergeți în continuare cu aceleași hotărâri care zic eu că nu sunt corecte. Eu cam asta am vrut să vă spun. Dați un răspuns? Da, să nu mai... Da. Dacă știam că e atâta problemă discutată pe marginea serviciului de apă, lăsam toate aceste proiecte cu apa separat. Și când făceam sala de sus, se chema și pe cei de la serviciul de apă să vadă cum stă problema. Eu, din punctul meu de vedere, ca și șef de unitate, să spun, ca și primar, cred că am făcut mai mult decât posibil să mențin acest serviciu, să nu-l închid. Și am să fac ședințe, pe ei, tot trei sate sunt care au serviciul ăsta de apă. Să văd părerea cetățenilor. Cu toate că am, când ne-am trecut, am mai luat părerea cetățenilor. Sunt pro și contra. E normal că toată lumea poate să fie de acord că i-am luat de 260 de lei, 120 de lei în plus. Dar în același timp, sunt cetățeni și spun, domnule, nu mă doare capul cât. Pot să dau și 500, dar vreau să am apă. Că dacă nu făceam acest artificiu, pe care mi-l asum și mi-l am asumat, nu știu dacă la momentul ăsta mai curgea la cineva apă la rubinet. Sunt, da, într-adevăr, niște sacrificii, niște bătăi de cap imensi, niște pumni luați în cap, în flexii, cum vreți să le luați. Și de la cetățeni și de la... Dar sunt făcute aceste chestii să putem merge... Păi dacă, da, eu știu, îți facem analiză, doar timp punem alea, le ordonăm, le... Dar vorbim ca la incendiu. Că când am făcut chestia asta, nu curgea, nu era apă. Nu aveam energie electrică. Nu mai aveam. Unii erau mulțumiți, unii erau nemulțumiți. Nu știu, v-am zis, e... Mi-asum, asta e viața, orice lucru. Și eu sunt om, poate am greșit. Poate trebuia să las serviciul să se închidă. Poate era mai bine așa. Eu mi-am asumat niște lucruri, am venit cu un proiect de hotărâre, să iau niște bani în plus la oameni, ca să-l putem continua. Dacă am făcut eu, Dumnezeu să mă ierte, sănătate, să mă acuzi oamenii, să mă... Așa am considerat că trebuie făcut. Iar de acolo, de atunci, tot facem, ne chinuim să-l punem la punct.
nu e așa simplu. Că dacă așa s-a mers până l-am preluat, nu, n-ai resursa umană. Știți prea bine, am avut probleme cu salarizarea de la apă, că au fost în nu pot să-i cer mai mult decât ăștia sunt, atâta poate să fac. Te-am pus, i-am trimis prin stradă, faci pozi la fiecare apometru, vine, punem, calculăm, ca să putem să scoatem la cap. Dacă nu, ridicăm brațele sus, hai să o dăm cui vrea să o ia, de la 2,68 lei să o fac 12,68 lei, sau 26 de lei cât face creditul la metru cubiat și atunci asta e. Eu așa am gândit, așa am făcut și încă o dată spun, mi-asum ceea ce am. Iar consilierii... Am înțeles. Da. Vă rog răspundeți la prima întrebare, pentru că nu se răspunde la adrese. A, adresele. Da. De la mapa primăriei sunt repartizate pe compartimente. O să urmăresc la fiecare compartiment unde am repartizat adresele și cine și-a făcut treaba și nu a dat răspunsul, o să primească sancțiuni, că asta e, fiecare trebuie să răspundă. Eu, la mapa primarului, toate adresele sunt repartizate pe fiecare compartiment. Și o să primiți răspunsul fără niște lucruri. Domnul Duran, vreți să spuneți ce? Da. Tot referitor la serviciul de apă, cum ați spus că am fost și eu pentru cei care ne-am asumat și am fost de acord cu acele sume ca să nu renunțăm la apă. Ca serviciul de apă așa bun, nebun cum e, să meargă în continuare. Ideea este următoarea. Atât în o perioadă, 3 luni, 4 luni de atunci, eu unul și în ședință n-am simțit un plan de măsuri care să-l văd. Că veniți cu el. Pentru că nu știu cât o să mai puteți rezista, mă uitam pe buget, cât o să mai puteți rezista cu încasările care vin și cu prețul care este. Adică nu, mâine, păi mâine ne lovim iar de un punct din ăsta nevralgic, în care suntem iar pus în situația de a lua o măsură drastică. Ori, serviciul de apă îl știm că a mers și băga niște bani în conturile primării, se poate verifica așa, tărâși trepâși cu pierde, nu băga nimic. Înseamnă ce se mai întâmpla, pentru că era pe administrația publică locală, plăteai un salariat, din un miliard cât încasai, cheltuiai 700, rămâneau niște bani. Venim costuri mai mari, rămânând același preț, de ani de zile, de când ne chinuim să mărească prețul, și eu am pățit-o, așa ce cu prețul, cu cei de la București, cu aprobarea și toate pozele care le bag ei, sincer, nu văd bine. Și în timp o să trebuiască, ca să nu aveți discuții, externalizați serviciul la Bacău, cât e apa, este apa, să ocupi, să repari, dacă nu, am văzut s-au prins 4 miliarde, parcă nu? Pentru investiții, nu mai rețin exact. Forțați nota și interveniți cu acei bani, cu niște lucrări, să repari serviciul, să devină fiabil și forțați nota cu prețul. Chiar și cei de la București, băi nenii, vină mata și stai cu 2,60 și să ține servicii cu închid. Nu putem ridica mâinile sus mâinii să spunem, băi, lăsăm lumea fără apă, că nu știu ce, nu există așa ceva. Bun, rău, că mai e lumea și domnul Sorin și toți care facem X comentarii, că și eu și domnul Danilă face situația, face ca toți trei care au fost primari și primar actual, suntem aici. Bunii rele s-au făcut la momentul respectiv, cum era. Toată lumea vrea să fie comuna, că e Las Vegas. Dacă nu poți fi Las Vegas, indiferent cine ar fi fost primar. Că nu credeți că chiar pur banii din cer cineva nu vrea să-i aducă. Am mai fost și eu critic. Sunt pe lângă, dar cei care zic eu un pic gândim mai normal sau mai mult decât e normal, trebuie să vedem și situația reală. Că nu vrea nimeni mâine să rămână fără apă, fără curent, sau credeți că eu nu vreau mâine să am canalizare sau am fost primar, n-am vrut să-mi trag canalizare. Deci, ideea este, haideți să găsim soluții, să punem serviciul de apă și canalizare pe picioare, să fie funcțional și să nu mai fie aceste discuții intermitente. Să nu ne întâlnim cu situația ca mâine, să revenim la o hotărâre ca cea care am luat-o în decembrie. Mulțumesc! Bun.
Cine mai stă barca? Da, doar și cu... Dacă mai dați voi, nu ai câteva cuvinte. Dacă dar tot sub 5 ori, adică... Da, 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 nici da, o problemă. Da, da. Deci eu am înțeles și știu problema foarte bine, poate mulți din dumneavoastră nu știu cum o știu eu la sistemul de alimentare cu apă. Problema prin care mă supără pe mine, că în Consiliu, dumneavoastră de nici mai ridicați mâna, dar nu, niciunul din consilieri nu analizează punctual problema pe care trebuie să o analizați. Asta mă supără cel mai mult. În ce sens? În sensul că dacă toți consilierii din 2008 și până acum ar fi venit cu niște propuneri la primărie pentru dezvoltarea rețelei de apă și canalizare, nu eram în situația asta. Deci noi nu putem să facem un serviciu care să fie fiabil dacă nu avem peste 1000 și ceva de consumatori. Dar dacă eu am 890 de utilizatori și numai 130 la canalizare, am o stație care poate să ducă 3000 de utilizatori și eu nu am ce să-i dau să lucreze, n-am făcut nimic. Deci eu asta am vrut ca să vă spun. Nu trebuia să vă axați pe pierderi, cât pe ceea ce trebuia să facem. Adică hai să facem ca să avem un sistem cum trebuie. Măsurile pe care dumneavoastră le-ați luat cu aia 120 de lei, vă duce exact până în mai. Dacă în mai o să mai aveți bani, mai discutăm. Bun, vă spun. Eu vă mulțumesc mult. Să-mi dați pe spor la treabă. Vreau să-mi dau replică, dar altă dată. Poți să dai acum, până mă îmbrac. Nu-i dar haide, spuneți, că am înțeles la supărat. Sunt cu oamenii cu locul ăsta, sunt cu proiecte. Da, bine, să dau replică. Îmi dau replică. Dacă am bombă trântit. Am citit că nu era ceva, da? Din fața lui ce am domnul. Vă rog frumos, s-a sunat cuvântul domnului Doru Brăceanu. Vorbește domnul Francesc, el e directorul... Asteți împreună în acest program? Da, da. Mai de vă mulțumim că ne-ați primit. În urmă cu 15 ani, în cadrul Comunii Căiuț, cu aprobarea consilierilor de atunci, am făcut o asociație... Nu. Să zici că vă ținem în picioare. Nu, nu, nu. Să vă stau în picioare. Bine. Și optare. Bine. Poftiți, doamne. Am luat ființă Asociația Culturală Căruțu, care își propunea, printre altele, promovarea cântecului și jocului popular românesc pe Valea Trotoșului și nu numai. Că pe urmă ne-am extins. Ne-am făcut domnii consilieri, cu domnul primar de atunci, domnul Orlan, costumații de otenie, am făcut suite de otenie, am făcut de ouași, am făcut de căruși, ne-ați văzut pe scene și la Onești, și la televiziune, și la Botoșani, și la Stăcele, am fost și în Italia la un festival mare internațional și de ce am venit eu acum? Și cu domnul Doru. Eu în calitate de președinte de asociație, dumnealui, e membru fondator. Și cu domnul Dan, tot membru fondator. Și cu domnul primar Jordan. Și ce ne-am gândit, dacă tot s-a ridicat COVID-ul acum și nu mai este, să ne facem activitatea culturală. Dar cu sprijinul dumneavoastră. Pentru că și pe timpul războiului, al doilea război mondial, Churchill nu mai avea bani pentru război. Și un conservator și că, doamne, voi luăm de la cultură. Și atunci i-a dat un răspuns epocal. Și că, da, atunci, de ce să mai câștigăm războiul, dacă nu avem cultură și sport? Nu? Și ca să nu vă supun prea mult la stres, să vorbesc prea mult, dacă sunteți de acord să continuăm activitatea, atunci era și cu domnul Matei. Dar spuneți-vă ce presupune asta, dacă ce s-a dat. Spuneți-vă aia. Noi am avut aici în sus. Dar să adunăm un pic. Asociația există? Sigur, sigur. Deci există. Deci există, da. E trecut în registrul fundațiilor și asociațiilor. N-am mai funcționat-o bine la aia. Așa mă propuneți? Ultima acțiune am făcut-o la sărbătoarea Gorunului cu domnul consilier. Bun, concret ce propuneți? Noi propunem... Nu, sediu că ne-a dat la școală domnul primar și domnul vice. Ne-a dat școala de la Poten. Ca sediu. Da, ca sediu, da. Dar ne-a dus acolo, buluc, dar nu avem niciun act la mână.
Deci nu, mă trag din chiriere. Sau din comodat. Ne-am convenit mai mult din comodat. Și din chiriere se poate. Cu o sumă modică să punem noi. Cei care venim, suportăm cheltuielile de apă, curent, la Căiuț, ca să, la Căiuț, la Onești, 5 lei atât plăteam în chiriere. Ca să fie totuși, să nu fie... Am înțeles, da. Atâta propuneți. Și da, da, să vedem... Da, da, un contract de comodat acolo. Da. Bun, da. Asta, da? Și, da? Dacă se poate, da, dacă se poate, după ce suntem puși pe picioare, dar și eu vin de la Onești, benzina e scumpă acum, și eu sunt pensionar. Cum vă gândiți dumneavoastră să alocați o sumă de bani pe care noi ne obligăm ca lunar să... să justificăm suma. Da. Și părerea noastră, la ce sumă? La ședința din luna viitoare, voi veni cu un plan de activitate. Corect. Da. Așa e, da? Bun. Și o cerere de finanțare. Da, și o cerere de finanțare. Pentru că vrem să participăm încă mai târziu, să mergem bară la festival la Dobroge, în Grădină. Cu copii, numai copii de aici, din, din comun. La, la Eforie Sud. Am înțeles. Atât, da? Atât. Bun. Nu să punem la vot acum, dacă, în primul rând, i-ați dat școală? Deci, iată, nu știu... Locația căruțului era sus la etaj, aveam ședințe în sala mare și avea acolo un birou, o cinetă, un birou, lângă scenă. Am identificat la școală, la pe noastră, că nu i-am dat toată școala, adică, și că nu i-am dat nimic. Dar bagajul la de aici, discuții, da, la nivel discuții, l-am mutat acolo. Am amenajat, am vorbit, școala de la Popene este scoasă din circuitul școlar. Da. De ce îi spuneți? Și sunt două sale de clasă. Nu, ne, nu putem să ne atingem de cealaltă sală de clasă, e singurul loc unde se obțin alegerile, adică e sala de secție de votare. De satul Popene. Și s-a dus bagajul acolo. Urmează să vină. A noi, să, dacă sunteți de acord, să le facem un contract de comodat sau de închiriere. Să se legalizeze. Nu, dar asta presupune să fie un proiect, bun. Exact. Un proiect. Să-l propunem la aprobare și apoi să le facem. Exact. Bun. Și apoi e cerere de finanțare. Adică nu vrem să ne facem pasul ăsta. Păi pasul 2, ca să mai vină. Ca să înțelegem, să fim înțeleși la început. N-are rost să facem primul pas dacă nu facem și pe al doilea. Deci să ne gândim, bine, nu ne dăm un spațiu ca să stea, ce să fie o ceva nul. Ideea să funcționeze. Dacă văd că și doamnele care își dă concursul de la școală, copiii sunt dornici, o să ceapă să... Noi am mai încercat și cu 2 ani, și cu 3 ani, am mai făcut câteva mișcări gingașe, așa, mai... Nu s-a ajuns la urmă, a avut finanțare. Fără o susținere din partea dumneavoastră nu se poate. Deci Asociația Căruțul numărul. Finanțare din mult. Ce revista asta a făcut-o cu personajul de aici din Căiți. Bun, acum înțeles. Rămâne ca să... Nu dezbatere pentru... La ce sumă v-ați gândit așa murat? Nu, aproximativ un program. Da. Eu vin cu un program. Deci, va fi și în trecut, luam 560 de lei, luam domnul, salariul, atât am luat. Domnul Franț, mai mult n-am luat niciodată. Domnul Franț, da. Înainte de a face acest pas, ar trebui discutat și cu doamna jurist. Da. Să vedem cadrul legal ca să putem să ajungem la finanțarea. Suntem înscriși în registrul asociațiilor și fundațiilor la Ministerul Justiției. Din ce știu eu... Nu mai deschide subiectul, da. Din ce știu eu, finanțările se pot face pe 350, pe 350, da. Ei, acolo trebuie cu proiectul, deci trebuie să, da, dumneavoastră să vă ocupați de toate celelalte, să nu ajungem în... Bine, dacă este bună voință, eu am avut două proiecte europene. S-a aprobat. Am avut laptopuri la doamna Trotușului și am lansat 3 laptopuri pentru copii dintre la Căiuț. 3 laptopuri le-am dat cu titlu gratuit. Deci se poate. Am făcut costumații pe proiect european. Se poate. Dar dacă... Se pot face multe. Acum avem în derulare aia 20.000 de euro. Am spus că aia MTT-i, să-i vedem și noi, să mergem împreună, cum am fost atunci, da, domnul primar, la, să facem o emisiune la televiziune. Pentru că... Să nu fie Căiuțul doar un punct pe artă, atât.
Să vadă că aici totuși există. Cum a făcut domnul Matei, nu aici, domnul consilier. A făcut carte. Domnul are o filmare când a venit prima dată cu copiii aici, am făcut spectacol. Deci sunt 15 ani de atunci. Da. Se pot face lucruri multe și frumoase. De, ca să înțelegem, trebuie calea juridică privind înființarea acestei... Dar este tot domnul. Este domnul. Dar ce nu au? Ceva nimic, n-au finanțare. Nu finanțare, mai e ceva, decât înțelegem. Nu. Suntem înscriși în registrul asociației fundațiilor la Ministerul Justiției. Am înțeles, dar decât înțeleg eu la doamna juridică. Dar nu e în momentul ăsta, nu îl dezvoltăm. Ceva nu-i nimic. Uite asta mă dezvoltăm. Uitați, avem carte aici de... Asociația și fundații... Rămânime de ședința viitoare și doamna Sfântului. Doamna secretară spune, legea e permisibilă acum, față dinainte, chiar și cu legea 350. Acum, pentru sport, cultură și activități din astea, nu știu, chiar am să mă documentez mai bine, legea permite până la 5% din bugetul local, pe anul în curs, al noi primării. Deci, avem și bani deja alocați. Avem 1.100.000. Nu avem un buget! Pe tot ce înseamnă cultură, sport, biserici. Deci, ansamblu Căluțe, bine, pe vremea mea a funcționat și în coar, așa, perioade mai scurte. Eu zic că e bine pentru copii. Pe lângă ansamblu Căluțe Cultură, mai avem o echipă de fotbal, care, ce-am înțeles, n-am mai fost, duc copii, tineri. Haideți un pic să ne deschidem fața și chiar că se pot da bani, legal, chiar să ajutăm să fie finanțat de aceste două. Am făcut un act adițional pentru sport, ca să fie legal și sport. Nu, haideți să zicem că dumneavoastră faceți o cerere, lăsați toate documentele, le puneți aici, așa că e legal, lăsați cu aici și cu asta am programat. Am programat, am făcut, am puneți o cerere scrisă, vă lăsați documentele, dar vă lăsați următoarea ședință. Dacă s-a aprobat, s-a aprobat. Vă mulțumesc frumos. Să trăiți. Mai aici cineva? Doar dai berea dumneavoastră. Nu, dar toți sunt la... E să continuăm atunci cu punctul ăsta, nu întrerupe și astăzi, nu? Da. Să scrie cineva cuvânt pentru diverse? Eu atunci. Dar cum poți cu domnul Boza, nu? De nu am văzut. Nu, mai vrei să stimula și cu. Este unul de nu. Prima problemă. Spuneți-vă dacă cu ocazia renovării primăriei s-au luat bani și pentru refacerea scării, o trepură din față. S-au spart urât, din gresii sparte. Nu puteți să pune marmă, ce zici, sau e prinsă, neprinsă. Și nu zici, vă spus, posibilitatea de aia, că e foarte frumos în momentul așa, și de afară când ai așa, mi se pare de așa. Vă gândiți-vă ceva și poate... O să ieșim la exterior, că încă nu e prins exterior, deodată spun numai pe interior. Când ieșim la exterior, o să spunem deși. Adică mi se părea că chiar vreau să întreb de chestia asta așa. A doua problemă. Ați tot promis că ne dați un tub pentru fântâna de la școală, de la școală de la Pradea. Eu am vorbit cu Mihai Pădurariu, mi-a zis, domnule, dacă am tubul, să-mi aducă tubul, că eu montez eu. Că nu vezi că acolo e treabă că e zidit cu pietre, eu coloare, domnule, să-mi aducă tubul, că e problema mea să-l fac. Adică sunt copiii la școală și astea, doar fel sunt într-o dată. Ăla e spart acolo și s-a pleacă copiii și joacă acolo. Eu, din câte știu eu, domnul consilier Marea, am promis și el domnul Părintele. Luați legătura cu el sau cineva. Domnule, du-mi acolo și după aia restul mă ocup eu să mă țină de el. Fără, nu să-l facă spântânea lor. Și a treia problemă, știu că am achiziționat o mătură rotativă. Haideți să-l dăm, e primăvară acum, dacă nu, acum îl dăm când. Mergi odată din sacul ăla la el și odată să-l dăm scriburile aia. Vin în Paștele, acum tu nu mai zic, mătă, mai mult, măcar fii în șans, fii în șans, dar acolo fiecare sunt mai ușurează. Plus de sala curbii, de astea, scriburile aia mai fură. Atât am văzut. Deci mie, că la diverse, dacă nu mai... Da, la diverse. Domnul Burlan, și dacă mai spui altcineva, la diverse, ca să știm. Nu, deci domnul Burlan, vreau să vedem. Domnul primar, aici, stimați colegi, dacă sunteți atenți un pic, se tot discută problema fântânelor. A fost și cetățeanul din... Înainte, domnul Matei, dacă mi-a bine aminte la ședințele anterioare, n-am mai avut acest subiect. Adesea, în unanimitate de acord, domnul primar sau noi, dar poate o facă dânsul, să inițieze un proiect de hotărâre prin care să stabilim niște puncte cheie și tot am ridicat problema și cu fântâna de la Mărcești, unde să stabilim niște fântâni mai strategice, punctei care să le renovăm. Vedeți, Ștefanul, Cotofăneștiul,
bani primăriei să pot face. Și să începem cu prioritate în satele unde n-am alimentare cu apă. Eu n-am mai vrut să zic domnul Liviu. Sunt fântâni în Hiltiu, sunt fântâni Măcești, locații celelalte unde nu este deloc apă, care necesită imediat investiții în materie, în sprijin. Deci haideți să identificați aceste puncte, veniți cu un proiect de hotărâri, găsiți sursa de finanțare și hai să dăm drumul la treabă. Dacă îmi dați voi, sau da, terminați. Nu, nu, asta e o problemă și pe măsă. Și a doua problemă, vin chiar zilele trecute, a fost o discuție în cartier aici la noi, luați o măsură cu drumul. Nu știu, se finanțează, se finanțează drumul de la stradă până la pod, cu repararea lui. Deci chiar mai mulți cetățeni din cartier m-au rugat să ridic această problemă și chiar le-am zis că o să o pun. Eu nu cred că o să necesit un efort așa de mare. Dacă mai trageți un strat de asfalt, mai ducem pe șaici, am garantat. Atât, mulțumesc. Bun, intrăm pe ordinea de zi acum. Vreau doar la chestia... Dați răspuns? Nu, dar nu, da, nu răspuns. Hai să chestii, la chestia cu fântânile. Dacă ați observat, lista de investiții, care am aprobat-o în ședința anterioară, am prins bani special pentru fântânile din comun. Demarați odată și gata. Avem bani prinși, numai trebuie să contactăm niște... Deci sunt prinși pentru acoperire și renovare. O să le selectăm. Exact. Cum? Așa că ziceați o motopompă de aia de mare putere, 100 de milioane, cât mama măsii poate să fie. Nu avem, aveți, 60 nu v-am mai zis de față, aveți mic de față cu Liviu. Dar vă atunci dacă e necesar, acum poate te incendii, te duci la o fântână adâncă, se ajută. Deci avem bani de fântâni, acolo nu mai trebuie demarat, nu trebuie făcut nimic. Păi, de ce? Da. Primul proiectul de hotărâre numărul 17 din 2303-2002 privind respingerea unei plângeri prealabile. Proiectul nou. Unde nou? Da, nou. Deci o propriție mai e unul? Unde e nou? Mai nou, vi l-am dat în pachetul de care s-a trecut. De care e ăla? La tău. Nu l-am. Păi la tău. Poate. Pachetul de luna trecută. Aș nu l-am ținut, a fost respins și l-a spus. Aș pe aia vin cu 17, da? Da, da. Da, mă scuzea. Deci, proiect de hotărâre numărul 9 din 2022 privind însușirea și aprobarea documentației de a dezmembrare în trei loturi a unui imobil aparținând domeniului privat al Comunei Căiuți, înscris în cartea funciară numărul 61.449, Comuna Căiuți. Dacă sunt înscrie la curând. Menționați de ce e vorba, că bănuiesc prin zânta trecut toată lumea n-a știut și... E vorba de inițierea târgului săptămânal. De a inițierea, mai e o grămadă de dezmembrare, de treabă până acolo. Dar terenul, e, anumite, sunt trei cărți funciare, nu? Și vin propuse. Și trebuie dezmembrat, cu o parte de ele. Da, pe noturi. Parte de jos, parte de altceva nu sunt. Îmi aduc aminte întrebarea care am pus, de ce e nici sar? 600 de drum, rog. Da, veni jos, hala, sus, așa ne gândim. Nu cred că va avea finalitate cel puțin în acest mandat al nostru, a tuturor. Dar să fie măcar să fie derulat. Bun, s-au murit. Cine este pentru? Împotrivă? S-a ținut cineva? Deci nu am curs, da. Cine a zis? Și atunci la proiectul numărul 17, 2303-2022, privind respingerea unei plângeri prealabile. Se respinge de plângerea prealabilă, formulată de instituția proiectului județul Bacău, împotriva autorului Consiliului Local Căiuț, numărul 89, din 29-11-2021, ca neîntemeiată. Se scrie cineva la cuvânt? Termenul de folosit de respingere nu-l văd în răspuns, în sensul că o plângere e înaintată, ea poate fi soluționată favorabil pentru cel care plânge, dându-i să-i prosop sau liberare, și de-a nu că se respinge. Ea poate fi soluționată favorabil pentru el sau nefavorabil pentru el, dar nu că se respinge. Formularea, probabil. Bun, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Deci trei abțineri.
Următorul proiect, numărul 18, din 3-a 3-a 2022, privind aprobarea încheierii actului adițional la contractul de prestări servicii silvice, încheiat Direcția Silvică Bacău. Se aprobă încheierea cu actul adițional la contractul numărul 6, care face obiectul amenajamentului silvic respectiv 149,4 lei pe hectare, având ca obiect modificarea tarifului de la 126 de lei la 135 lei. Să scrie cineva la cuvânt? Cine este pentru? Împotrivă? Acuz. Se abține cineva? Nu, deci nu am uitat. Proiectul numărul 19 din 17-a 3-a 2022, privind aprobarea contului de execuție al bugetului școlii gimnaziale Răducanu Rosetti Căiuț la data de 31-12-2021. Dacă sunt înscriți la cuvânt. Dacă nu sunt, supuneți spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Deci cu unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 20 din 17 martie 2022, privind aprobarea contului de execuție și indicatorii execuției bugetului Serviciului Public de Alimentare cu Apă și Canalizare din subordinea Consiliului Local Căiuț la data de 31 decembrie 2021. Dacă se înscrie cineva la cuvânt, dacă nu sunt înscrieri, se pune la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Două abțineri. Proiect de hotărâre numărul 21 din 22 martie 2022, privind instituirea unor facilități fiscale și aprobarea procedurii de anulare a unor obligații accesorii aferite obligațiilor bugetare restante la 31 martie 2020, datorate de debitori, persoane fizice și persoane juridice, bugetul local al Comunei Căiuț. Dacă sunt înscrieri la cuvânt, domnul primar, vreau să întreb. Văd că s-au scurt niște facilități persoanelor fizice și juridice. Din 2020, probabil sunt mulți care au acumulat majorări. Majorări. Sau majorări, dar... Câțiva sunt? Nu, am înțeles. Ideea este... Probabil vor să fie câțiva. 6, maxim, care sunt adresi. Ideea este că ar trebui să fie anunțați. E păcat dacă au... Adică, da? Că e păcat dacă tot beneficiatul, poate reușim. Băi, oameni, îți scade, eu... Dar să știți că, cel puțin doamna Ioana a făcut o grămadă de hotărârea de guvern dată și cu care se încadrează ca de lucru, care e păcat să nu... Păi spune el, doamna, vezi că nu mai plătești pe finanțele astea, eu te aduce la zi, plătești mai atât cât este. Adică e o facitare, că ți-o de legea și în păcate de ascunde în licență. Știu că am mai fost, acum 2 ani. Da? Și care se încadrează. Care vorbă, dar dacă să fie omul care ia la cunoștință, asta e situația, da. Deci puneți la vot, nu? Nu am pus la vot, nu? Scuzați-mă. Bun, cine este de acord? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Nu, unanimitate cu ați luat. Proiect de hotărâre numărul 22 din 23 martie 2022 pentru aprobarea demersurilor din transmiterea suprafaței de fond forestier aferente parcului Conacului de Rosetti din domeniul public al statului și administrarea Regiei Naționale a Pădurilor Romsilva în domeniul public al Comunei Căiuț. Sunt scris cineva la cuvânt? Eu aș vrea niște explicații. Nu am să reușiți să ne dă nou, abia faceți demersurile, avem promisiuni că sunt vreau în pat. Adică e o promisiune. Dar sunt multe. Deci, demers, să știm unde o să... Pe parcurs o să mai venim cu o altă hotărâre de... Ultima hotărâre. Da, dar nu e început. O să vă ajut și eu cu hârtii care se întărească cu parcursul ăsta cu multe. Nu, dar nu avem probleme de ei, numai că caz, de ministerul, proiectului, alea, aprobării, e de doar. Nu ajută cu nimic. Important, important e că s-a făcut primul pas și sunt șansii, exact. Într-un an, doi, trei, dar important că se va lua și să va veni beneficiul comun. Asta ce ar fi de rău dată. Cine este pentru? E cineva împotrivă? Se abține cineva? Nu l-am invitat. 5 vote. Proiect de hotărâre numărul 23 din 24 martie 2022 privind aprobarea numărului și cuantumului burselor școlare acordate elevilor din învățământul preuniversitar de stat din Comuna Căiuț
în semestrul 2 al anului școlar 2021-2022. Deci vorba de 23 de burse de merit, a câte 200 de lei fiecare, 30 de burse a câte 150 de lei și 124 de burse a câte 200 de lei. Să scrie cineva la cuvânt? Dacă nu se înscrie cineva la cuvânt? Da, cuvânt. Să strige, da. Dați-mi voie să... A, vreau să faci precizare, vă rog. Vă precizare, că dintr-un calcul făcut așa, estimativ, că poate dumneavoastră n-ați avut timp să treceți peste el, aici vreau să punctez. Deci e vorba de 441.000... De 496.000. Pe total. Ce? Total. Dar numai bursele sociale, deși e 496.200 totalul și 441.600 numai bursele sociale. Deci pentru cei săraci. Și asta înseamnă la semestrul 2, adică jumătate din an. Nu, pe tot, tot an. Bursa socială se acordă pe tot anul. Pe tot anul. Indiferent de vacanță, adică se mulțește cu 12 luni. Nu asta se mulțește cu 12 luni. E studiu și cealaltă e 6 luni. Tot e anul, 10 amare, 10 deci este o sumă pe care până acum n-am fost așa ceva. N-am avut. Nu e din bugetul local, deocamdată. Din cote. Din cote de facultate. Din cote de TV. Da. Dar cei care sunteți în Consiliul de Administrație, nu știu ce mai este. Așa. Vreau să... Și am și eu un om delegat de la primărie, care e tot în Consiliul de Administrație. Eu am vorbit și eu cu doamna directoare. Vreau un pic de seriozitate mai mult. De, în ce sens? Dacă toți se dau banii ăștia, să iniție un pic de disciplină și la școală. Adică tu, ca să, dacă ai absenție, nu poți să mai beneficiezi de 2 milioane de copil pe lună. 200 de lei. Poți și condiții, adică îți vrei. Dar vezi acolo, notă la purtare, să rupi plasa de la terenul de fotbal, să spargi geamul, să facă o grămadă de lucruri. Băi, măcar dacă îi poți constrânge, că acum toți sunt interesați, toți cei mai năcăjiți, mai care așa, sunt interesați să trimit copiii la școală zi de zi, să nu aibă absenții, că e interesul lor. Adică un 200 de lei pe lună nu e chiar neglijabil. Dacă ai 6, nu 6, dacă ai 3 copii la școală, că sunt care au câte 3, ia 600 de lei pe lună. Corect. Adică nu e de, chiar de nici de corp. Nu e așa, școală social, nu e așa. E, exact, și toate pe am vorbit cu doamna directoare și i-am spus, domnule, puneți-o lea că ordine pe chestia asta, că aveți acum motiv. A, vine, nu vine, nu e nicio chestie, dar așa dacă nu vine la școală, nu mai e motiv, nu mai e, constrânge-l să respecte anumite astea, era. Să punem la vot proiectul. Cine este pentru? Domnul Gheam, pentru? E cineva împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 24 din 24 martie 2022 privind modificarea și completarea articolului 1 al hotărârii Consiliului Local Căiuți numărul 44 din 29.06.2017. E vorba de aprobarea constituirii și componența Comisiei Locale de Ordine Publică a Comunei Căiuți, organiz cu rol consultativ, după cum urmează. Se schimbă Moise atât. Orândarul Gabriel. Cum? Schimb polițistul Moise din toată Comisia Vechi. De nu ținut, eu erau pe aici. Da, era. Era? Bun. Deci, domnul Briga ești la mizi. Da, ești șeful de poți și a trebuit să actualizeze. Da, am înțeles. Să scrii cineva la cuvânt? Nu. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Unanimitate. Proiect de hotărâre numărul 25 din 25 martie 2022 privind aprobarea fazelor notă conceptuală și temă de proiectare în vederea elaborării documentației tehnico-economice pentru obiectivul de investiții, amenajare, curte, primărie. Cam atât. Dacă se înscrie cineva la cuvânt. Se înscrie cineva? Nu. Eu aș vrea, domnul primar, m-am uitat un pic aici la schița la toalete, la, așa. Părerea mea, când nu este corect să, la toaleta la bărbat, să fie două WC-uri closete, așa, și să nu aibă niciun pișoar. Adică omul se duce acolo, trebuie să fie un bar de WC-uri și un pișoar, nu două WC-uri. Adică nu-i corect. Adică să ai două. Păi stă la așteaptă, mai face și cu ele, nu de capac. Face de ziua, da.
faceți închețe la proiectant sau ceva, să aveți în ideea. E corect, ori de lui, să fie pișoar, nu la bărbați, la femeie, clar, da? Da, da. Bine. Mai sunt cineva? Să mai scrie cineva la cuvânt? Nu. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? O abținem. Proiect de hotărâre numărul 26 din 28 martie 2022 privind aprobarea regulamentului local de implicare a proiectului în elaborare și sau privind aprobarea regulamentului local de implicare am citat privind revizuirea planului urbanistic general al Comunei Crăiuțe și al regulamentului local urbanism aferent acestuia. Dacă se înscrie cineva la cuvânt? Domnul Durulan, să mai scrie cineva? Domnul Durulan răspunde. Domnul primar, știți că ședințele anterioare chiar am sesizat acest aspect în sensul în care când vă apucați să vă gândiți la elaborarea cuvului la prima imagine, să veniți să vă consultați și cu noi, pentru că aș avea o propunere în care nu știu cât e permisibil și legea ne dă voie ca să mergeți chiar toată zona aia ieșirii din Bridar până spre Pralea la o anumită dimensiune să o prindeți în pumă. Și alte zone, gen liniuța CFP, pentru că știu că am greșit și atunci. Unde mulți din Pralea și-au mai construit case. Sunt în zona... La Boiusul, nu în afara... Dar tot, sunt mulți care m-au. Deci, dacă o extinde până dincolo de drum... Vreau să încep eu să vă dau, dar n-am... Da. Deci, după cum știți, noi am inițiat cu anul trecut, în 2021. Au fost primele... În acest an avem contractat firma care ne face cu... Arhitectura de pod. Împreună cu doamna de la urbanism, cu doamna secretar, la ce am știut noi, am urmărit planșele pe fiecare sat în parte, am extins unde am considerat, unde am crezut că așa. Și plus cere, la fiecare, am rezolvat problemele în mare, în, așa. Avem niște limite, gen că nu putem nici să... Deci, nu, sunt limite pe astea. Așa. Am discutat cu doamna arhitect. Acum, vin cu propunerea ca pe acest subiect să ne întâlnim în prima fază noi, consilieri, eu și împreună cu dumneavoastră, cu planșele în față, păi, că nu o să fie gata sala de sus, înainte de a demara avizile. Săptămâna viitoare, tot aici. Stabiliți de cum un acord o zi, săptămâna viitoare, planșele sunt gata cu propunerea ce am colectat noi de-a lungul timpului, ce am colectat de la oameni de-a lungul timpului. Deci, veniți, eu vin cu o propunere... Ia spuneți-mi, planul trebuie urbanistul aprobat anul ăsta? Nu. Deci acum eu se face și da. Etape de lucru. Se ia avizii. Când s-a luat un aviz și ai mers cu o planșă, după aia ia... Adică din start trebuie să plecăm cum trebuie. Cu... Da, și să dăm cu condiționat de timp și asta înseamnă săptămâna viitoare, nu? Da, dar nu săptămâna viitoare, mai joi vine. Hai să stabilim acum. Când? Păi acum stabiliți zi, ora. Sau de trimiteți-ne pe grup un mesaj, da? Nu, hai să stabilim de azi, ce să mai știm. Nu, vine la ora 10, dacă spune. Vine la ora 10. Da. E bine? De post. De post. Nu, e de post cu urmă. Bine. Nu, dar sunt întrebări politici care au servici la cum, cum ar fi mai bine? Dacă vine mâine? Nu, de mâine într-o săptămână. De ce vreau să vă spun? Haideți să luăm în calcul că poate și-am făcut greșeală. Gândiți-vă toată zona asta, de la Bridar la Pralea. Dacă o extindem la noi când am venit atunci, am venit până mai jos de pensiunea lui domnul Matei. Una, creștem valoarea și mărim interesul oamenilor de a investi. Că de ce nu fi realist? Așa animația mai trebuie să extindem o zonă industrială unde să ai partea stângă...
la e dincolo de pod, care noi n-am prins-o până la drumul. Da, acolo am discutat cu doamna Zitei, chiar ne-am spune jos că nu pot să vă ajut aici. Că intri calea ferată și șosea, dacă ne ducem aici, suntem deja, adică, în limitele... Lungul drumul... În limite de șosea și calea ferată și puțin, da. E foarte puțin, iar rămâne ceva, dar foarte puțin și pentru așa foarte puțin nu trebuia să camise atât de grei. Îl supărăm pe domnul Mărcuț. Nu, dar spuneți în fel, că indiferent și să fie zona industrială prin punct, nu se elimină buzul. Nu se elimină. Da. Și... Chiar dacă nu este zona industrială, prin bus, se poate face... Dar acolo nu se pretează. Și valoarea terenului ca tot, vorbim. Acolo nu se pretează că rămâne un spațiu foarte mic, ținând cum de calea ferată și de șot. Dar putem să ne gândim la alte zone, oportunități. Fiecare în zona respectivă, Hirtiu, sau acum, fiecare sunt... Să-ți fac o vilă la frate, ci bă, caută un teren undeva, așa, dacă se extinde așa, poate... Și tot adică ar fi interesant dacă eu când am spus ideea asta, am zis să-l analizăm atunci. Să dezbatem la problema pucuri într-o zi. Da, la o întâlnire. Cu care și nu exact și fiecare să gândească din propunerea și dăm drum. Dar ideea este să la cât mai mulți posibilieri. Care sunt interesați? După ce facem întâlnirea cu noi, consilierii, o să cerem informații și de la public, și de la cetățeni, care vor să, da, să vedem și să analizăm fiecare problemă mare. Fiecare cerere, da. Da. Este să apară ceva, da. Bun, da. Hai să stăm pentru ședința, pentru săptămâna viitoare. Vine? Vine, da. De mine într-o săptămână. Dar vreți și dumneavoastră un pic să studiem. Dar puneți-o, vă rugăm să nu uităm unde. Puneți-o și pe ața, da, la secretar. Da, exact. Dar noi să-mi propune să fie la ora 14. La 14, da. Poți să-i la 14. La 14. Dar nu că lucrează, fiind vinere scurtă. Sau joi, dar când să fie la ora... Vine, vine. Vine. Vine la 14. Vine. Da, rămâneți, bun așa, sunteți de acord? Spun locul tot, nu ai nimic. Nu, bun, deci rămâneți pe săptămână, vine la 14. Oricum o să vă anunțăm pe mai târziu. O să anunțăm, da? Exact, și poate să ce rugăm, rugăm când o să... Domnul Oblea, domnul Roan, o rugăm când o să anunțăm pe grup, cei care vin, să fac și o confirmare, ok, prezent sau ceva de genul, ca să știm un răspuns, da, să știm, nu-i ca la o ședință de Consiliu, e ședință, să discutăm problemele. Ca să vină și domnul Oprea, nu puneți vinerea, că-i post. Și cine pe care? Și numărul de vin. Da, haideți să treceți. Bun, propun la vot, mai sunt ceva discuții, vis-a-vede? Propun la vot proiectul hotărâri numărul 26. Cine este pentru? Împotrivă cineva? Se ați și abțineri? Domnul Mărcuț. Am o rugăminte. Și ultimul. Domnul Mărcuț, dacă nu-i prezent, ce tot e invocat? Dar nu am voi invocat. Nu-i domnule, l-am invocat. Nu doar un depozit acolo, până am spus-o și partea asta. Nu, domnule. E poate la șantări, e o afacere, are acolo. Nu, domnule, eu să nu plec la cineva, adică noapte cu bășcării, cu vizavi din ea. Cu ce trebuie, nu-i prezent și omul? Că s-a abține. Ultimul proiect. Proiect de hotărâre 27 din 29 martie. Domnul Sorin, vă rog, liniște. Privind aprobarea cererii de finanțare și a devizului general estimativ pentru obiectivul de investiții în înființare sistemului inteligent de distribuție gaze naturale în comuna Căiuți, satele aparținătoare, Căiuți, Popeni, Blidari, Prarea, Hârtiu, județul Batou, prin Programul Național de Investiții Angel Salim. Domnul primar, nici pe cazul că inițial a fost prin program, acum nu, a fost respins, nu știu ce. A fost pe CNI, acum tot insistă Angel Salini, cei de la Ministerul Dezvoltării pe proiectul Angel Salini, să depunem că am avut niște discuții cu colegi primari, gaze, cu toate că, din discuțiile noastre cu vorba lui domnul Orhean Împărăția, nu se finanțează gazele pe Angel Salini, dar ăștia mi-a trebuit, dar nu facem, că mai mult cu colegi. Bă, dar dacă nu ne scrim, ne scrim și la Angel Salini, că asta e. Noi așteptăm finanțare la Angel Salini, drumuri, alt canal. Prioritate. Da, prioritate putem să le spunem noi. Dar dacă ne roagă, ne roagă. Nu, ne facem datorie și mergem cu această cer de finanțare pe stil inteligent. Deci el a fost de pus pe CNI. Da. Dar spuneți-mi. De ce se numește stil inteligent?
au dat sistemul inteligent cu racordare la fiecare, inclusiv cu branșările, la CTC. Da. Ca să nu fie numai coloana principală. Ideea era, a fost BCNI, dar pe PNR, programul sunt de reziliență și analizare. Nu avem atât, deocamdată, nici el pe Alina Salin. PNDR-ul se transformă în Salin. Și să termine. Ce început? Finanțarii care din discuție este 90%, 95%, piste de ciulete, stații de încărcare electrice, microbuze electrice pentru școli, de-astea de mediu, pentru energie. Am avut o discuție vis-a-vis de piste de biciclete, să facem o piste de biciclete de la intrare în Cărinți până la ieșire pe partea dreaptă. Așa scurtă? Să vedem. Faci la prale. La prale, da. Spune, nu știu. Ia 8 km. Adică, poate nu mi-e trăjoare. Da. Deci, ce am mai auzit și eu cum mă interesează subiectul, o să vedeți că în Sarniu să se aprobe în primă fază 500 de milioane de euro pentru proiecte. Și de asta, care gaz? Primit, da, pentru gaz. 500 de milioane și pentru... Noi am depus drum, apă, canal, avem numai să nu să vină cum spunei, că toți cei să discută mai mult, cu fiecare comună să spună deja 4-5 milioane de euro un proiect și să-l alegi. Din, dacă ai 2-3, alegi care vrei să-l finanțezi. Deci, mai asta va fi să mulțumesc. Mai sunt discuții vis-a-vis de acest proiect? Dacă nu, supunem spre aprobare. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? În unanimitate a fost adoptat. Încheiată ședință. Și cu asta, dacă dați voi două... Declară ședința încheiată și acum comentă la...